Salutare, prieteni! Bine v-am regăsit la noi lecții de teleșcoală. În această după-amiază v-am pregătit un curs de limba și literatura română, în care veți învăța să rezolvați eficient un model de subiect propus la examenul de bacalaureat. Imediat după lecția de română, vă veți pregăti la matematică. Astăzi veți continua să discutați despre primitiva unei funcții. Să începem lecțiile! Bună ziua, dragi elevi! Bine ați venit la o nouă lecție de limba și literatura română destinată pregătirii examenului de bacalaureat. Mă numesc Delia Georgescu, sunt profesor de limba și literatura română la Colegiul Național de Informatică Tudor Vianu din București. Vă propun să discutăm astăzi modul în care se abordează subiectul de tip 1A și vom porni discuția noastră de la subiectul pe care colegii voștri mai mari l-au avut în sesiunea din august a acestui an. Să înțelegem subiectul, aș vrea să încep cu precizarea că întotdeauna la subiectul acesta de tip 1A, textul suport aparține literaturii de frontieră. Ce înseamnă text de frontieră? Înseamnă că textul are ca miză transmiterea unor informații reale, verificabile. Prin urmare, există o componentă documentară implicată, dar textul presupune și transmiterea unor emoții, având caracter personal, memorialistic. Din acest motiv, întotdeauna instanța care comunică este autorul, prin urmare nu o vom denumi niciodată nici naratorul, nici eul liric, termen care trimit la un regim al fanteziei, al ficțiunii. În ceea ce privește structura acestui subiect, pe care deja cred că îl cunoașteți, subiectul ca atare, ca mod de organizare, subiectul este construit ca o succesiune de cerințe organizată pe baza unor verbe de comandă. Aceste verbe structurează subiectul crescând gradual dificultatea cerințelor. Să vedem despre ce verbe de comandă este vorba, pentru că dacă ați lucrat din testele din anii anteriori, ați văzut că aceste verbe sunt indică, menționează, precizează, explică, prezintă și să vedem ce implică fiecare dintre aceste verbe. Atunci când subiectul ne cere să indicăm, cerința de fapt se referă doar la explicarea strictă a sensului unei structuri. De ce insist? Pentru că există copii care cred că acest punct, acest prim punct al subiectului cere interogarea profundă a textului, comentariul de text, nici de cum. Vi se verifică aici cunoașterea, de fapt, a limbii materne. Verbul menționează. Suntem deja pe un nivel superior. Trebuie să facem niște inferențe. Ce înseamnă inferențe? Înseamnă că nu este suficient să cunoaștem sensul fiecărui cuvânt luat în parte, ci trebuie să completăm spațiile acestea goale ale textului pe care le putem decoda nu din simpla adunare a sensului cuvintelor, ci dintr-o cunoaștere de profunzime a limbii și dintr-o citire atentă. Cel de-al treilea verb este precizează, iar în cazul acestei cerințe se solicită identificarea unor informații și argumentarea răspunsului cu o secvență semnificativă. După cum vedeți, am evidențiat cele două substantive, identificare și argumentare, pentru că simpla identificare nu este suficientă, după cum doar citarea secvenței semnificative va conduce către primirea unui punctaj parțial. Cerința a patra are drept centru verbul explică. Aici subiectul verifică înțelegerea de profunzime a textului și explicarea motivului pentru care se petrece sau nu se petrece o acțiune. Și în fine, cerința a cincea, construită pe baza verbului prezintă, solicită identificarea
unor informații din text și prelucrarea acestora pentru realizarea unui răspuns complex. Vom vedea când vom ajunge să discutăm această cerință a cincea. Provocarea nu este doar a realiza acest răspuns complex, ci și a respecta numărul de cuvinte. Câteva sfaturi practice. Citește cu atenție de mai multe ori textul, fără grabă. Având în vedere că este un text de frontieră, vei întâlni multe informații, mărci totodată ale emoției. Prin urmare, trebuie să fii atent la toate aceste aspecte. Subliniază cuvintele necunoscute. Aici vei observa că pe subiectul de examen există cuvinte explicate în subsolul paginii, dar este posibil să descoperi cuvinte al căror sens nu îl cunoști. În acest caz, subliniază pe text și încearcă să înțelegi din context sensul. Foarte util mi se pare să folosești semnalizatoare grafice pentru a regăsi mai ușor în text informațiile. Adică să folosești semnul de exclamație, să subliniezi, să faci chenare, fiecare are modul său de a semnaliza pe text atunci când întâlnește o informație ce îi se pare relevantă. Desigur, toate aceste semne se fac exclusiv pe foaia de examen, în niciun caz, deci pe foaia cu subiectul de examen, în niciun caz pe foaia pe care îți construiești răspunsul. Să citim acum textul suport pe care l-au rezolvat colegii voștri mai mari și să vedem cum este acest text construit și ce cerințe trebuie să rezolvăm. Este un fragment din Emil Racoviță, din lucrarea Expediția Antarctică Belgiană. Dar paserile cele mai curioase și mai caracteristice ale regiunii ce ne ocupă sunt pinguinii. Aceste paseri au pierdut principala însușire a paserilor, căci aripele lor sunt transformate în vâsle ce pot servi la înot și nu pot servi la zbor. Două specii mai ales își împart domnia acestor țări. Pinguinul antarctic, o pasăre ca la 60 de centimetri în înălțime, face un mic cuib de pietricele la care clocește două ouă. La fiecare familie, tatăl și mama veghează cu îngrijire pe cei doi copii ai lor și duc crunt război și mare sfădălie cu familiile vecine. E vorba ca fiecare să-și apere locușorul ocupat pentru stabilirea gospodăriei și acest lucru, ca în familiile omenești, nu se execută fără larmă. Pinguinul papuan mai isteț pune în practică principiul asociațiunei, căci toți copiii unui oraș sunt strânși la un loc într-un soi de pensiuni și sunt supravegheați de câțiva adulți ce joacă rolul guvernantelor. Din timp în timp, aceste guvernante se schimbă, pe când alți adulți se ocupă cu hrana copiilor. Și foci am găsit în strâmtoarea lui de Jurlaș și mai ales o specie numită foca lui Odel. Un punct asupra căruia se atrăsese atenția noastră era prezența balenelor france, a acelor animale ce se vânează cu atâta destoinicie în mările nordului. Dar n-am văzut balene de acest soi. Alți cetacei erau foarte numeroși și reprezentați prin două specii, mai ales megaptere de 14 ori 15 metri lungime și balenoptere de peste 20 de metri. La 12 februarie am părăsit strâmtoarea de Jurlaș și ne-am îndreptat spre sud. Am văzut țara lui Graham, dar nu ne-am putut apropia de ea din cauza ghețurilor. La 16 februarie, un pământ muntos și întins apărut spre sud. Era fără îndoială țara lui Alexandru I, dar încercările noastre de a aborda pe ea au fost zadarnice. Lanuri întinse de gheață se înșirau unul lângă altul, așa de strânse încât nu era chip de pătruns printre ele. Ba chiar, încercările noastre au avut ca urmare ca Belgica să fie prinsă timp de două zile fără a putea face vreo mișcare. Ieșiți în sfârșit în Marea Liberă din nou, ne-am îndreptat spre sud, ocolind câmpiile de gheață. La 28 februarie,
O cumplită furtună de nord desfăcu puțin sloii banchizei. Căi și lacuri de apă liberă se arătară în lanul înghețat. Împinsă cu o forță teribilă, Belgica porni spre sud, lunecând cu repezime pe căile deschise, făcându-și drum cu forța unde sloii erau prinși și astfel am înaintat aproape 100 de mile în interiorul banchizei. Dar, a doua zi, furtuna se potoli, încetul cu încetul câmpiile de gheață se apropiară, apa liberă dispăru și atunci furăm prinși pentru 13 luni în ghețurile australe. Observăm, în josul paginii sunt explicate niște cuvinte, sfădălie, este un regionalism desemnând discuția aprinsă, ceartă, ni se explică cetaceu, termen ce definește un ordin de mamifere acvatice care cuprinde cele mai mari animale actuale cu corpul de forma unui pește și cu membrele anterioare transformate în lopeți. Prin urmare, termenul de cetaceu definește un animal care face parte din acest ordin și ni se mai explică ce este un megapter, mamifer de mari dimensiuni. M-am gândit să vă ofer un puțin context înainte de a începe discuția efectivă pe text. Să vedem cine a fost Emil Racoviță. A trăit între anii 1868 și 1947, a fost savant, explorator, speleolog și biolog român. La 25 de ani a fost ales membru al Societății Zoologice din Franța și a fost recomandat să participe ca naturalist la expediția antarctică belgiană, care a avut loc cu o navă numită Belgica, despre care este vorba și în textul acesta, navă condusă de Adrian de Jurlaș. Această expediție, care pornește din Anvers, avea evident un caracter internațional. Uitați că perioada pe care o prezintă și Emil Racoviță în textul suport este aceasta, între martie 1898 și februarie 1899, e perioada în care vasul a fost prizonier al ghețurilor, perioada utilizată de Racoviță și de ceilalți oameni de știință pentru a face observații și cercetări de natură științifică. Materialul adunat a constituit obiectul unui număr de 60 de volume publicate, reprezentând o contribuție științifică mai mare decât a tuturor expedițiilor antarctice anterioare luate la un loc. Informațiile au fost preluate din Wikipedia. Revenim la textul nostru. Cum spuneam, demersul este următorul, citesc o dată textul, mai citesc o dată, mă uit să văd ce mi-atrage atenția și înainte de a citi cerințele, eu pot să vă spun că am remarcat această patina timpului, forme pe care noi nu le mai întâlnim în vremea noastră, sensuri surprinzătoare pentru vremurile noastre. Uitați-vă, cred că ați remarcat grafia paseri. Probabil că dacă ați fost atenți, ați văzut aici verbul a ocupa este folosit un pic diferit, zice paserile, cele mai curioase și mai caracteristice ale regiunii ce ne ocupă, sunt pinguinii. Cel mai probabil verbul a ocupa aici înseamnă ne preocupă. Presupun că ați văzut termenul explicat, sfădălie, da, care este un regionalism. Și că putem remarca prezența atât a datelor exacte, a trăsăturilor care definesc un text construit în raport cu adevărul, da? Cu informația reală, exact. Avem unități de măsură, avem date, avem numele unor locuri, da? Dar vedem și această încărcătură emoțională a textului. Și acum să vedem care au fost cerințele la acest subiect. Scrie pe foaia de examen în enunțuri, da? Deci nu cu liniuțe, ci în enunțuri, răspunsul la fiecare dintre următoarele cerințe cu privire la textul dat. Indică sensul din text al secvenței pune în practică, menționează o consecință a adaptării pinguinilor la mediu așa cum reiese din textul dat, precizează tipul de mamifere pe care Emil Racoviță mărturisește că nu l-a văzut în expediția sa
în ciuda așteptărilor, justificându-ți răspunsul cu o secvență din text, explică motivul pentru care Belgica nu poate acosta la țărmul țării lui Alexandru I și prezintă în 30-50 de cuvinte asemănările dintre comunitățile de pinguini și cele umane, așa cum rezultă din textul dat. Observăm că fiecare răspuns corect primește 6 puncte. Vom discuta rând pe rând cerințele pentru a vedea un răspuns posibil, modul de acordare a punctajului și niște sfaturi practice. Pentru cerința indică sensul din text al secvenței pune în practică. Un răspuns posibil ar fi sensul din text al secvenței pune în practică este aplică, cu precizarea că această structură se găsește în primul paragraf spre final. Este evident că toate aceste cerințe vor verifica citirea integrală a textului, prin urmare, scormoniți cu atenție și căutați să identificați exact paragraful pe care se bazează întrebarea. Cum se acordă punctajul la această cerință? Observăm formularea răspunsului într-un enunț, primești un punct, corectitudinea exprimării, ortografia, punctuația, încă un punct. Spuneam mai devreme și doresc să subliniez că cerința nu solicită interpretarea de text. Aici se urmărește exclusiv competența din programa de bacalaureat și anume receptarea adecvată a sensului unui mesaj. Da? Prin urmare, nu trebuie interpretat textul, ci doar trebuie furnizată o explicație a sensului într-un enunț. Cerința a doua menționează o consecință a adaptării pinguinilor la mediu, așa cum reiese din textul dat. Răspunsul posibil, ca urmare a adaptării pinguinilor la mediu, aripile și-au pierdut funcția de bază. Un alt răspuns, ca urmare a adaptării pinguinilor la mediu, aripile sunt folosite pentru not. Din nou, informația o găsiți în primul paragraf. Precizare privind punctajul. Menționarea consecinței va primi 4 puncte. Formularea răspunsului într-un enunț, 1 punct, iar corectitudinea exprimării, ortografia și punctuația, încă un punct. Atenție, această cerință vizează un nivel mai profund de înțelegere a textului. Prin urmare, fiecare nouă cerință va clădi nivelul expert al înțelegerii unui text în limba maternă. Este momentul să facem inferențe. Cerința a treia precizează tipul de mamifere pe care Emil Racoviță mărturisește că nu l-a văzut în expediția sa, în ciuda așteptărilor, justificându-ți răspunsul cu o secvență. Răspuns posibil, tipul de mamifere pe care Emil Racoviță mărturisește că nu l-a văzut în expediția sa, în ciuda așteptărilor, este balena franca, după cum dovedește secvența, un punct asupra căruia se atrasese atenția noastră era prezența balenelor france, dar n-am văzut balene de acest soi. Informație găsită în al doilea paragraf. Punctajul se repartizează astfel, pentru precizarea tipului de mamifere primești 2 puncte, justificarea răspunsului cu o secvență încă 2 puncte, formularea răspunsului într-un enunț 1 punct, iar corectitudinea exprimării, ortografie și punctație încă 1 punct. Din nou, atenție, cerința vizează atât identificarea unor informații, cât și argumentarea răspunsului cu o secvență semnificativă într-un enunț corect construit. Cele două componente trebuie să se regăsească în răspunsul tău pentru a primi punctajul integral. Cerința a patra explică motivul pentru care Belgica nu poate acosta la țărmul țării lui Alexandru I. Posibil răspuns, Belgica nu poate acosta la țărmul țării lui Alexandru I, deoarece nu poate pătrunde prin întinderea de gheață. Informație din paragraful al treilea. Punctajul se împarte, astfel explicarea motivului primește 4 puncte dacă poți furniza o explicație nuanțată, încercarea de explicare primește doar 2 puncte. În timp ce formularea răspunsului în enunț are un punct, iar corectitudinea exprimării, ortografie și punctuație, un alt punct. Da? Suntem într-un nivel superior de prelucrare a informației. Va trebui să dovedești înțelegerea textului și să poți explica un aspect din fragment. Iar cea din urmă cerință, care cere să prezinți în 30-50 de cuvinte asemănările dintre comunitățile de pinguini și cele umane,
așa cum rezultă din textul dat, poate avea ca răspuns următorul text. Pinguinii se ocupă de pui, asemenea unei familii umane, în care părinții veghează la creșterea celor mici. La pinguinul papuan, organizarea presupune asocierea, astfel că toți puii sunt supravegheați în comun de adulți cu rol de guvernante, în timp ce alți membri ai comunității se ocupă de procurarea hranei. Desigur, punctajul îl primești dacă prezinți aceste asemănări în mod adecvat și nuanțat, atunci vei avea 4 puncte pentru această prezentare, în timp ce o abordare schematică ezitantă va primi doar 2 puncte, iar încercarea de prezentare un singur punct. La acesta se adaugă punctajul aferent respectării precizării privind numărul de cuvinte, un punct, iar corectitudinea exprimării, ortografie și punctație, încă un punct. Nu este deloc ușoară această cerință. Uneori este greu să restrângem răspunsul nostru la aceste 30-50 de cuvinte, nu doar să identificăm informațiile necesare. Deci nu uita, e important să citești, să înțelegi textul suport fără grabă, e esențial să înțelegi cerința, deci recitește-o, verifică dacă ai rezolvat toate cerințele și acordă atenție ortografiei, punctuației și respectării limitei de cuvinte. Cu încredere, cu atenție și cu mult exercițiu, sunt sigură că vei reuși. Mult succes!